Dăm hir că mor. În asta e o țără că am luat agro de la boss. Destul de rău. No, dar păi dacă și DPS îți nobi în toată regula. Gândești că au făcut 85 și alaltă ieri. Nu vreau să mai luăm vai. N-am bani să-mi repar epicile. Apoi am luat din banca ghildului. No, hai gata că l-am bătut și pe boss-ul ăsta. Am luptat degeaba. Iară nu-i bun luptul. Ce faceți? Iară vă jucați și nu lucrați. Tu te-am detule și dă-ne pace. Că poate îți dau o criticală. Și ales bine. Și ales bine.